Vizitați România. România are multe de oferit. Cultură, reperele iconice și peisajele frumoase o fac o destinație fantastică de călătorie. De la natură și sălbăticie, istorie și tradiții, la orașe frumoase pline de istorie, mâncare, vin și până la reperele realizate de om. România este o țară plină de istorie, bine conservată, cu multe atracții turistice demne de vizitat. Delta Dunării. Un ținut exotic, Delta Dunării, este una dintre cele mai mari și mai bine conservate delte din întreaga Europa. Cu 23 de ecosisteme care găzduiesc un număr imens de plante și faună sălbatică, foarte multe dintre acestea fiind declarate specii unice și monumente ale naturii. Cascada Bigăr, județul Caraș-Severin. Fruntașă în clasamentul cascadelor unice și neobișnuite din lume, potrivit The World Geography, Cascada Bigăr este considerată o minune a naturii, dar și una dintre cele mai frumoase cascade din țară. Mănăstirile din Bucovina. Când ne gândim la frumoasa zonă Bucovina din nord-vestul Moldovei, nu putem uita de bisericile și mănăstirile vechi, cu interesantele fresce interioare și exterioare care au fost păstrate încă din timpurile medievale. Printre cele mai cunoscute mănăstiri amintim de Mănăstirea Voroneț, Mănăstirea Humorului și Mănăstirea Putna. Cazanele Dunării, Dubova, județul Mehedinți. Așezate la trecerea Dunării prin munții Carpați, Cazanele Dunării, aflate în Parcul Național Porțile de Fier, au o lungime de doar 9 km și sunt un sector al defileului Dunării. Acestea cuprind cazanele mari și cazanele mici, despărțite de golful Dubova și golful Mraconia. Cascada Cailor, munții Rodnei, cea mai mare cascadă din România, Cascada Cailor. La o aruncătură de băți de stațiunea Borșa, apele pe care zăpada și ploile le adună cu sârguință într-un circ glaciar se răsfrâng cu tot telanul peste podul Cailor. Reușește să dea naștere cele mai mari cascade de pe întinsul României, care, privită de jos către înaltul celor 90 de metri ai săi, îți pare ca și cum cerul s-a deschis și aruncă de acolo șuvoaie argintii peste pământul fără de apărare. Transfăgărășan, drumul care înfruntă munții Făgărașului. Curbele impresionante ale Transfăgărășanului, idealul oricărui șofer, i-au dus vestea acestui șerpuitor departe de granițele românești. Poate datorită curajului său de a înfrunta fără teamă înalții munți ai Făgărașului și a unei muntenia cu Transilvania. Este un drum sălbatic, în ciuda cuceririi de către om, unde forma muntoasă abruptă se îmbină armonios cu șoseaua, iar valea propune peisaje de rămas în suflet. Muntele aleargă la vale, însă tu te poți opri seren pe marginea drumului pentru a admira plenitudinea și aerul dulce de munte. Sibiu, podul minciunilor și acoperișul al cărui ochi pare că supraveghează permanent. Poate că la nasul turistic al Sibiului nu mai ajungi cu una cu două, de când a fost declarat capitală europeană, dar cine a fost acolo știe că motive sunt pentru ambele. Totul pare minimalist, modest, dar în același timp de o finețe grăitoare, iar frumoasele sale străzi pietruite se încăpățânează să evoce cu orice preț perioada dominării habsburgice. Este ceva în aerul sibian care păstrează istoria tumultoasă și în ciuda liniștii pare că cel mai mic strănut ar putea dezlănțui furtuna. Salina Turda, județul Cluj, orașul subteran de sare de la răsării de Apuseni. La 30 de kilometri de Cluj
și la câteva sute de metri sub pământ, Salina Turda se înfățișează ochiului turistic ca o lume subterană, rece de doar 10 grade Celsius, unde natura și omul au lucrat cot la cot, cu sârguință, pentru a-i pune la dispoziție un mic oraș de sare. Locul unde acest zăcământ natural se extrăgea încă de pe vremea romanilor este în prezent nu doar o oază de sănătate balneară, ci și o mini-bază de agrement, luminată elegant, cu teren de sport, anfiteatru, loc de joacă pentru copii, muzeu natural, lac natural care îți permite o plimbare cu barca și altele. Și pentru ca vacanța ta să aibă doză de răsfăț frivol al simțurilor, de curând Salina a deschis propria unitate de cazare dotată cu un centru spa. Mocănița de pe Valea Vașerului, județul Maramureș. Cea mai veche locomotivă românească în drumul ei zilnic, de luni până sâmbătă, de mai și până în octombrie, de 84 de ani, locomotiva Mocănița străbate aceeași 21,6 km între Vișeu și Palten pentru a transporta lemne și pentru a încânta turiști. Ultima locomotivă cu aburi din lume o ia din loc la 9 dimineața, te poartă prin laiuri mureșene, unde natura abia a fost atinsă de mâna omului, și te aduce înapoi abia la 3 după masă. Dacă vrei să te bucuri cât cuprinde de drumul ăsta, îți trebuie musai o companie pe măsură, fie ea și compania unei cărți de suflet. Peștera Urșilor și Peștera Movilei. Peștera Urșilor este unul dintre principalele obiective turistice ale munților Apuseni, ea aflându-se în județul Bihor, în comuna Pietroasa, la o altitudine de 482 de metri. Interiorul se distinge prin diversitatea formațiunilor de stalactite și stalagmite, ca și prin cantitatea impresionantă de urme și fosile ale ursului de cavernă. Peștera Movilei a fost descoperită în 1986 lângă Mangalia și este unică în lume pentru ecosistemul din interiorul ei. Acesta funcționează pe baza chemosintezei și a fost separat complet de mediul exterior timp de circa 5,5 milioane de ani. Vă mulțumesc pentru vizionare, iar dacă v-a fost de folos, nu uitați de like, share, subscribe. Iar noi ne revedem data viitoare. Toate cele bune!